Traficul generat prin optimizarea pentru motoarele de căutare sau așa numit căutări organice este foarte eficient ca preț comparativ cu Google AdWords. Ultimile studii arată că 80% din cei care caută ceva în Google dau click pe linkurile organice, față de doar 20% care dau click pe linkurile sponsorizate. Singurul dezavantaj al optimizării este că durează destul de mult până se ajunge la rezultate. Nu există reguli fixe legate de algoritmii de indexare Google. Din acest motiv, procesul de optimizare se face printr-o serie de teste. Aceste teste țin de modificări în interiorul și în exteriorul site-ului. Dar trebuie să știți că nu se poate garanta o anumită poziție într-un motor de căutare și nici creșterea cu un anumit procent al vizitatorilor. Dacă vrei să ajungi numărul 1 la rezultatele pentru căutarea unui termen, nu-ți poate spune nimeni cât durează acest proces. Practic te lupți până ajungi acolo. Scopul optimizării este creșterea numărului de vizitatori. Acest lucru fiind condiționat de popularitatea cuvintelor cheie alese. Odată ajuns pe o poziție favorabilă, trebuie să evaluăm, monitorizăm și întreținem locurile cucerite. În caz contrar, în timp le vom pierde, datorită concurenței care se luptă la rândul ei pentru aceleași cuvinte cheie. Deși poate suna complicat, optimizarea pentru motoarele de căutare este o investiție care dă roade. Ce investești în primele luni se poate întoarce înapoi ani de zile la rând.